poți să dai sonoră pe aut. Ah, ok. Ia stai că bag un câf așa lejer. Da. Da, care e cel mai bun? Cu ce echipă jucăm oare? Jucăm cu Sava 265 și nu mai știu cine. Bă, vedeți când dați filmarea. Da, îți dăm filmarea, Petre, ai răbdare. Stai. Că după ce jucăm că drept. Nu, ți-o dau. Nu știu să le dau filmare și... Mamă, jucăm cu poțiuni de instanțele. 5v5. Da, am văzut dracu, dar nu prea cine știe ce echipă. Ia uite, bă, am pierdut iarăși la CoinFlip, trebuie să fac o sumă mare, că am pierdut de 4 ori. Păi ținem cu arcul? Hai pe, toți trei, fii atent, veniți încoa. Noi ăștia trei, pe unul dintre ei, veniți încoa după mine. Băgăm Sunt în față, sunt în față. Da. Bă, l-am luat eu pe unul. Suntem 3 aici, cine bate cu 2, mă bag cu Sava și nu pot să dau în el. Măchim, cred că are un pic de antinobek, tu vezi că nu se mișcă deloc? Măchim? Bă, celălalt care ăsta să-mi bag... Nu pot să dai în el, sunt buguri. Vedeți că fuge Sava, bateți-l pe Măchim asta. Unde e? A venit XDNI asta, îl țin eu pe el. Am venit și eu. Hai! Hugo, fă ceva. Dă-i, hai amândoi pe el. Hai că mi-am băgat și hai că-i spargem setul, hai amândoi pe el. Mamă. Hai că l-o. Bă, da. Hai. Nu mai rebuți, Dani. Dă-i pe Dani că noi l-am bătut pe unul. Hai pe Dani. Bă, doi ești după. Ce să fugă că i-am dat combat? A venit mama lui Crazy ăsta. Deci că e mama la față. Mamă. Ajutor cu Dani ăsta, că nu merge să dau în el. Bă, Ce lag e? E lag, bro. nu, bă, ăștia trebuie ca un lag și setele. Bă, nu mai am băci cască. Bă, veniți după Dani ăsta, mă, duceți-vă unul pe partea altă după copac. Bă, veniți în așa. S-a teleportat la voi. Acum a venit. L-a omorât pe Sic, bravo Sic. Nu știu cum ai murit, dar ești praf. Hai că Dani nu mai are cască. Mor, Dani. Bă, că ce după mine. Mor și mama lui Crazy, acum moare și mama lui Crazy. Dați pe Sava, că ăsta are... Și are babă măsa lui Crazy. Bă, dar cum moriți, frate? De ce nu, când vă luați gen bătaie, veniți între noi aici? Dați pe Sava. Păi sunt doi fără ăsta aici. Taci din gură! Tu-s copilul, mătii. Mamă, cât suntem aici. Ce face? Taci! Vorbești cu tot. Bă, îl bate pe ăsta. O cramel. Dă coada la mine, a dat ăla de masecat. Dați pe Sava. Da, păi pe mine a sărit Sava. Mamă. Ce hack are Sava asta. Mi-a spart casca. Trebuia să nu... Sau buții, habar n-am ce mi-a spart, dar mi-a spart ceva. Așa. One down, hai. L-a bătut pe ăsta, bă. Ăsta, Black Forest. Vină cu să mă ajut cu ăsta, că sunt 1v1 cu el și am spart casca. Am murit, frate. Mai aveam doar chestplate-ul. Deci am rămas singurul. Da. L-am bătut și pe ăsta. Vezi, ia seturi de pe jos mereu pe, că erau multe. Am câștigat? Ai câștigat? Mai cineva? M-am teleportat la spawn. Ai câștigat. GG. Bă, dați-mi și mie dovada.
Dă-i dovada lui Petre. Bă, hai Filip. direct că nu știu. Genesis Swim. GG băieții mei. Că suntem GG. buni.